Bună, eu sunt la Radu și astăzi să facem cel de treilea episod din cariera noastră cu Burnley. După cum bine știți, din episodul anterior a venit la noi Ihal Nacho, nu? Dăm un pic pe echipă, dăm auto pic și dăm confirm friendly, mă cac pe ele meciuri. Continuăm. Facem una cu... Dacă aș putea să dau reci cu ei, aș da. Numai ca să nu joc. Au acolo pe Falcao, pe cineva. Să începem și cel de primul meci. Acolo se duce cineva, nu știu cum îl cheamă. Și voi cum o duceți cu viața? Bine? Bine, atunci dacă duceți bine. It's okay, man. Acolo vedem ceva jocuri pe teren. Corner. Lovitură de top, dar n-a făcut, știți? Deci asta e viața. Jucăm pe stadionul lor. Da. Văd că v-a plăcut mult episodul trecut. V-a plăcut, așa-i? Ah. Lăsați în comentarii pe cine vreți să cumpărăm. Dar încasat până la 1 milion să fie, nu mai mult. N-am bani, sărac, știți voi. Acolo continuăm, dar fără gol, știți? Am avut 12 șuturi în pula mea, 6 pe poartă. 14 vine. Stă 0-0. Of, 0-0. Nu poate fi 0-1. Sau 1-0 poate fi. Și ne luăm gol, desigur. V-am spus că va fi 1-0, nu 0-1. Da, v-am spus eu. Știu, uite acolo, seamănă acolo, dă-ne pasiuci. Avem un penal de aici, bătut de nu știu cine. Boyd bagă gol, 2-1. Revenim încet, dar dacă luam gol în fața aia eram bătut măr. Haideți, măi! Mânca-mi-ați curul. Urâților. Nu știți nimic. Juca. Necatos. Vedeți acolo, nu știe da gol, nu știe da gol, că e fraier. Hai, mă, aia e Henrik. E calăm. Și noi revenim în 2 minute. Și am revenit. Nu știu să continuăm în continuare. Continuăm, dar ce să facem? Luăm ceva de free agent. Advance. Listând. Luăm listând. Nu fi rău. Dăm la advance. Free agent. Semnăm cu acest jucător să vedem dacă vrea să vină. Așa. Poate-ne pe aici. Vedeți acolo sus, în dreapta, sus, stânga. Acolo Barosani, mă.
Și accept această ofertă. Acceptăm și noi bugetul ăla. Vedeți, ne dă ei bani de spruși. Hai mă, hai mă, hai. Avem cu Hull City! De câte minute filmăm? O, de 5 minute. Bine, încă. Hai mă o dată, la 13 august, că vreau să joc un match, măcar. De ligă. De ligă. De ligă. Ok. Let's play match. Și jucăm. Și faceți, mă. Sună jucătorul ilegal. Egal, vedeți, aici antrenează jucătorii, dar eu n-am bani, sărac. Și voi. Ce mă? Așa. Hai mă, dă. Și este pe prima zi cu un punct. Dați seama, un punct. Ce mult este un punct. Știu că o să jucăm la ei acasă. Bă, la noi n-am jucat niciodată de când suntem noi. Sau cum, mă cred că jucăm acasă, bar n-am. Noi poate nici n-avem stadion. Cine știe. Hu! Nu știi juca, hu! Răpălăi! Dacă batem e bine, dacă nu, nu. Și Ihanaci deschide scorul pentru 1-0. Suntem pe prima poziție cu 3 puncte. Ce șut șlab, șlab. Șlab șut. Hai mă, dați cu capul, nu preluați și apoi șut direct în portar. Boyd face 2-0 pentru noi. Burnley, Sunderland și West Ham au câte 3 puncte în acest moment. Și Ihan Lage face dubla pentru 3-0. Deja am încheiat meciul. Nu mai au ce să facă cei de la Hull City. Ce ratare fă ăla, mă? Care a ratat așa de fain? Mă, și cumpără româna, mă. După ce se termină meciul, cumpărăm pe Răzvan Marin, mă. Nu? Nu-l cumpărăm? Bun. Las că vedeți voi. Ciuciu. Cumpărăm, așa e? Bravo. Sunteți băieți deștepți. Toți sunteți băieți deștepți. Nu, așa. Hai, Burnley! Hull City! În acest moment este 3-0. Cei de la Hull City n-au ce să facă. Dacă mai dăm un gol, am încheiat și acest match și nu mai au ce să facă. Poți să-i dați 100%. De cât timp e frânul? O minute. 9. Bye. Ce faceți, mă, acolo în teren, mă? Vă chișați pe voi. Slab shoot. Și se termină acest match. Primul match din ligă. 3-0. Rămâne pe prima poziție. Continuăm să vedem când avem acel match cu cei de la Chelsea. Și-o reveni, nu știu care. Nici nu mă interesează. 21 august. Mai am la transport. Și căutăm Răzvan Marin. Marin. Confirm. Stați doar un pic. Încep scuze că am
închis filmarea, dar am avut ceva un pic acolo. The Mac Transfers. No. Dăm aici câțiva 100. Așa. Și dăm ham. Și mergem în continuare până la meciul cu Chelsea. Dar acolo o să închidem episodul deoarece știți voi, nu pot. Și cam atât. Și cu acest episod. Eu am fost Laurențiu.